Stai că-mi bârie unul cu motorul în cap. Dacă lipsesc eu un pic până îl rezolv pe cretinul ăsta, dai că poate se întoarce. Da. Eu tot o să rezolv un handicapat mental din ăsta rău de tot. De o să intru la pârnaie pe bune 10 ani cu executare măcar. Ce rugăminte am? Mai stai puțin cu noi că aș vrea să mai facem misiuni. Mircea? Ai numărul lui de la motor? Îl ai? I-ai luat numărul? Prietene, eu pe ăsta-l caut acasă. Deci... Mircea? Hai cu pasa, că avem treaba aici, local. Da, lasă, hai să lăsăm pe ăștia. Nu, hai să moară în chinuri groaznice, dacă se poate, și să le sărim cu picioarele pe cap. Nu, te rog, dacă se poate, să nu. Mircea? Da, fac un apel la jegosul de adineauri să se întoarcă. Să nu mai fugă ca un laș cu puța mică de intră în training. Să se întoarcă încoace. Și jur că nu vin decât eu, atât, cu mânuțele astea două goale. Cu mânuțele astea două, eu vă aduc o veste nouă. Mircea? Mircea? Da. Da, Mircea. Da, sunt aici. Da. Ce mai zici, ce mai faci? Uite, sincer să fiu, aș vrea să mă ocup cu niște handicapați mental. Asta e singurul meu target. Bine, în momentul ăsta. Până ne ocupăm de... Haideți să vedem cu găleata. Mircea? Da. Mircea, suntem aici, da? Aici, da, te văd. Da. Ia, da. Ai cu găleata să vedem cu Victor Pont. Ce crezi tu că faci în Halis în seara asta? Mai tare. Sase. Foarte-ntrase. Provocarea pentru Iohannis nu este să-și toarne apă în cap, ci să-și toarne sase, poartă în case în cap. Să vezi ce bucată îi dau. Mamă, stai, vezi cum o las pe sacă. Meditații. Da. Mircea, nu vrei să vii să facem emisiune? Lasă-l pe ăla, mă. Uite-l că vine. Stai un pic că vine. Nu, te rog, Mircea, nu. Mircea. Un pic. Mircea. Da, sunt aici. Stai că vine. Păi lasă-l, te rog eu frumos, Mircea. Dați cu ceva, cu Ponta, cu ceva. Da, aici. Aici sunt, da. Te rog eu frumos, stai acolo, lasă-i fă emisiunea, că bolnavii mintari sunt mulți de rezolvăm noi. Va fi cel mai mare rating din istoria televiziunii. Păi asta e, lasă așa. Mircea? Da, aici sunt. Hai să vedem cu, și cu Ponta acum. Hai să gândim optimist până vedem cu Ponta. Hai să gândim optimist. Poate când agite el pârțâitoarea aia ca șmecherul, hai să gândim pozitiv. Poate să lipește dracu de un stâlp și să rezolvă cazul. Mai curând sau mai târziu lucrurile astea. Ia să vedem și cu Ponta, mai devreme cu găleata. Decât mai târziu. Cu Ponta. Corac, ai dreptul niște apă în cap? Nu! Noi ne-am gândit cum ar arăta provocarea cu găleata pentru domnul Ponta. Noi credem că domnul Ponta ar arunca pe jos apa din găleată, după care s-ar plimba pe apă cu găleata. Foarte bun, amândoi, foarte bun, bravo. Deci, am avut cu Ioane și cu Ponta pentru că ne-am apucat târziu. Da, dar a fost bun. Am apucat să facem mai multe, dar dacă ne mai vine cheful pe parcurs... Mircea! Băi, Măta! Da, eu sunt aici cu Jegoșii. Îți dai seama că nu e niciun milițian aici, adică realizezi, nu? Ca de obicei nu e niciun milițian. Nu e nimeni, e... Vestul sălbatic. Dacă e vestul sălbatic, eu v-am mai spus, ne comportăm ca în vestul sălbatic. Mie îmi priește treaba asta. Bine. Deci n-am niciun fel de problemă. Eu mă pot descurca foarte bine și acolo. Da. Trebuie să găsim un alt loc de emisiune pentru Mircea. Nu, prietene, trebuie să-i tranșăm pe ăștia. Lasă. Trebuie să-i dezosăm, nu. Cum să, adică să mă mut eu că vin niște cretini? Prietene, niciodată.